Bună și bine v-am regăsit într-o nouă ediție Joia Tineretului. Astăzi l-am alături de mine pe Denis și o să vorbim despre proiectele în care acesta a fost implicat, alături de Asociația Tinerilor Mediciniști și despre motivele pentru care a ales medicina. Bună, Denis, și îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat să stăm de vorbă. Vorbește-mi puțin despre tine, ca să te cunosc și eu în primul rând. Bună, Carla! Sunt Denis Muzafar, sunt coordonatorul studenților voluntari, reprezentant ISU și acum activez la Spitalul de Boli Infecțioase și suntem majoritatea transferați la Spitalul Modular de pe stadionul Portu. Hai să o luăm de la început. De ce medicină? Medicină din pasiune și pentru că m-a atras foarte mult ideea de doctor. De mic copil mi-a plăcut să mă joc cu elementele de medicină, cum s-ar spune, și am fost atras de medicină în general, să salvez oameni. În ce an ești student? În anul 6. Și ce specializare vei urma? Bănuiesc că deja știi și deja ți-ai ales-o. Aș dori ATI, anestezie și terapie intensivă. Cum a fost în această perioadă să ai grijă de pacienții care au fost infectați cu virusul SARS-CoV-2? A fost foarte greu. A fost un an foarte greu. Nu am știut în ce mă bag. Anul trecut, în luna noiembrie, s-a dat startul voluntariatului pe țară. Nu am știut unde o să fim repartizați eu, cât și colegii mei. Dar am știut unde o să mergem. Nu am spus nu. Te pregătisei înainte psihic pentru ce aveai să faci? Nu. Nu știam unde o să ajung. Și după repartizări am ajuns la Spitalul de Boli Infecțioase, eu și colegii mei, și de acolo a început calvarul, cum să spun. Cum te-ai simțit atunci când ai avut grijă de pacienți? Ce feedback ai primit din partea lor? Pentru că una e să fii la facultate și să înveți teorie și alta este practica. Am avut un feedback foarte bun. Am ajuns la un moment dat ca pacienții să roage de noi să-i ajutăm. Pur și simplu nu mai făceam față, personalul era în minus. Noi în luna iunie am mai chemat voluntari pentru că deja se infectase și personalul și pur și simplu nu mai făceam față. Intram cu doctorii pe secție de dimineață până după amiază și după ce ajutam doctorii, ajutam asistentele la tratament. Și totuși, cum îți regăseai ambiția și curajul ca să continui? Că bănuiesc că ai avut momente în care poate ai vrut să renunți, nu știu. Nu am avut niciun moment. Nu am spus niciodată că o să renunț, pentru că mi-a plăcut să ajut. Și asta a fost din pur și simplu pasiune. Cum te-ai gândit să faci voluntariat? Cum te-ai alăturat Asociației Tinerilor Mediciniști? Cum am gândit să fac voluntariat? Pur și simplu, a venit de la sine. Multora le este teamă, nu știu, le este frică să-i ajute pe ceilalți, nu știu dacă își doresc să facă acest lucru. E foarte greu să faci voluntariat, deși nu pare. Este greu, depinde unde faci voluntariat. Acum, în perioada COVID-ului, cred că este foarte greu și multora le-a fost frică să vină la voluntariatul acesta, pentru că le-a fost frică că aveau părinții acasă, le era frică să nu se infecteze, Da. Eu nu m-am gândit, părinții mei sunt de Medgidia, eu am stat la Constanța, deci toată perioada nu am fost la ei și cam asta a fost. Știm cu toții că a ars Spitalul de Boli Infecțioase din Constanța. Da. Din păcate, a fost o tragedie într-adevăr și încă există consecințe de pe urma ei. Ce s-a întâmplat cu studenții care făceau voluntariat acolo? Unde ați fost repartizați? Toți studenții de la Spitalul de Boli Infecțioase au fost repartizați, jumătate din ei au fost repartizați la centrul de vaccinare de la Spitalul Militar, iar ceilalți au fost repartizați la Spitalul Modular. Cum te-ai descurcat acum cât ai fost la centru de vaccinare? Ce încurajezi pe oamenii cărora le este teamă să se vaccineze? Pentru că știu că ați avut și foarte multe campanii de vaccinare, sunteți și tineri, bănuiesc că îi încurajați altfel pe oameni. Noi am mai avut o campanie de vaccinare în vară, alături de doamna doctor Dumitru. Au fost 3 zile de campanie de vaccinare alături de studenți, cât și de studenții de la asistentă generală și de la balneofiziokinetoterapie.
Iar acum am mai făcut o campanie la Spitalul de Boli Infecțioase și va demara încă 2 săptămâni de acum încolo. Îi încurajez pe toți cei care sunt dornici de vaccinare să vină să se vaccineze. Prin vaccinare stopăm pandemia, iar Constanța se vaccinează. Acesta este Am motoul observat nostru. acest lucru, mai ales pentru că v-ați prelungit programul la centrele de vaccinare și la mai multe centre de vaccinare a fost prelungit programul. Vin constanțenii sau nu să se vaccineze? Vin în număr mic, dar vin. Asta este important. Asta este cel mai important, cred. Da. Vreau să mai vorbești puțin și despre anii studenției. Cum a fost, mai ales în perioada pandemiei, să lucrezi și să faci medicină de acasă? În perioada pandemiei a fost o perioadă de plafonare, pot să zic. Nu am mai interacționat cu colegii, n-am mai interacționat cu profesorii, n-am mai interacționat cu nimeni. N-am mai avut adrenalina de la începutul examenelor, n-am mai avut adrenalina sesiunii. Exact, cum a fost sesiunea de acasă? Da. A fost, pot să zic, mai ușoară. Cam așa. Dar medicina nu se face online, medicina se practică. Așa este. Vorbește-mi puțin și despre proiectele din timpul facultății, cele pe care le-ai desfășurat în ultima perioadă, atât cât s-a putut. În primii 2 ani de facultate am avut proiecte cu asociația, iar acum, în vară, am avut campania de vaccinare, cât și campania pentru testare gratuită pentru hepatita B, iar acum voluntariatul, cel mai important proiect. Știu că mergeți și în diverse instituții de învățământ și învățați pe cei mici să fie mai aproape de voi și mai aproape de medici, pentru că multora le este teamă de medici. Ce încurajezi pe cei cărora le este teamă să meargă la doctor? Îi încurajăm să nu le fie teamă. Îi învățăm cum să utilizeze seringele, instrumentalul, să nu le fie frică de o injecție și cam atât. Și ce feedback primiți de la cei mici, în special de la cei mici? Sunt încântați că veniți să-i ajutați și să-i învățați diverse? Da, sunt foarte încântați. Ne iau în brațe, ne spun lucruri frumoase, cam asta în general. Asta cred că contează și pentru voi foarte mult. Da. Care este cea mai frumoasă amintire pe care ți-o amintești tu din anii de studiu? Din anii de studiu. Păi cred că cea mai frumoasă amintire este asta. Luna aceasta făceam 1 an de când lucrez la Spitalul de Boli Infecțioase. Din păcate, nu se mai poate. Ce mai pregătiți? Ce proiecte ne pregătiți în viitorul apropiat cu asociația? Pe viitor nu știm, deocamdată. Îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat să stăm de vorbă și abia aștept să mergem și la Spitalul Modular, pentru că vreau să vă văd acolo pe voi toți studenții. Cum faceți și cum îi încurajați pe cei care ajung acolo? La Spitalul Modular sunt cazuri ușoare de COVID, nu avem cazuri grave. Acum ne-am extins saloanele, am adus și oxigen și sperăm ca totul să fie bine. Cazurile grave le transferăm la celelalte spitale din județ. Chiar voiam să vorbim puțin despre tuburile de oxigen. Când am fost de curând la Spitalul Clinic de Boli Infecțioase, mi s-a spus că acel spital era singurul din județ care beneficia de tuburi de oxigen în fiecare salon. Da. Cum vă descurcați acum? Mai ales cu pacienții care sunt infectați cu coronavirus. Păi, ne descurcăm binișor, pot să spun. Este foarte mare nevoie de oxigen. Unii pacienți rămân chiar dependenți de oxigen, asta este marea problemă și ne descurcăm cum putem și cu ce avem. O să ne reîntoarcem puțin la subiectul cu pacienții infectați cu virusul SARS-CoV-2. Vreau să-mi explici în detaliu cum a fost prima dată când ai pășit în spital și ai realizat că tu vei avea grijă de acei pacienți. Cum am mai spus, am intrat pentru prima oară în spital anul trecut, în luna noiembrie. Nu știam la ce o să mă înham. A fost foarte greu, nu știam să mă echipez, dar cu ajutorul asistentelor, infirmierilor am învățat chestia asta. Vreau să spun că am fost puțin sceptic la început despre această boală COVID, dar când am dat prima oară de această boală, când am intrat pe secție, a fost foarte greu. Am avut o pacientă pe care o supravegheam de o săptămână, era totul bine, era pe oxigen,
Iar joi seară spre vineri urma să intru iarăși în spital. A desaturat foarte brusc, a ajuns pe secția de ATI, iar după aia s-a stins. Cum faci față în aceste momente? Cred că mă încurajez eu, singur, și trec peste. Ți-ai și ales o meserie foarte grea și mulți nu o înțeleg. Vreau să-mi explici tu cum arată o zi din viața unui medic, atât cât ai reușit tu să prinzi cât ai fost la spital. Pentru că ai fost medic în momentul acela. În perioada de COVID este foarte grea. De la foi, peste foi, intrat pe secție, luat constante, făcut tratament, adică practic se intră de dimineață, se iese ori după amiază, ori seara. Și în costumul acela este saună. De dimineață până seara. Da. Vreau să te întreb dacă ești mulțumit de sistemul sanitar din țara noastră și dacă nu, de ce ar mai avea el nevoie ca să fiți și voi mulțumiți, studenți sau cadre medicale, pentru că ești un viitor cadru medical. Sistemul din țara noastră mi se pare foarte prost. Prost condus din toate punctele de vedere. Cred că avem nevoie de foarte multe îmbunătățiri la nivelul acesta. Ce ți-ai mai dorit tu cel mai mult? Nu știu, mai multe spitale? Cum ar trebui să fie dotate acestea? În primul rând, mai multe spitale, dotări suplimentare în orice spital, curățenie în orice spital și mai multe locuri la rezidențiat, în primul rând, pentru că am înțeles că este nevoie de medici, dar ei nu scot locuri la rezidențiat. Exact. Asta e marea problemă. Îți mulțumesc din suflet că ai acceptat să stăm de vorbă și vreau să vă felicit pentru toată implicarea voastră și pentru toată munca și îmi doresc ca cei care vin din urmă, studenții care vin din urmă, să fie ca voi. Vă mulțumesc și eu. Bună ziua, sunt Muzafar Denis, sunt studentul și coordonatorul studenților voluntari și reprezentant ISU. Suntem în a doua săptămână de vaccinare în incinta Spitalului de Boli Infecțioase, alături de colegii mei de la balneofiziokinetoterapie, cât și de la asistentă medicală generală, cât și de la Facultatea de Medicină Generală. Astăzi o să vă prezentăm un pic circuitul de la centrul de vaccinare, alături de colega mea, dr. Stancu Anca. Bună ziua, numele meu este dr. Stancu Anca, sunt medic rezident în specialitatea epidemiologie și alături de colegii mei mai mari coordonăm pe rezidenții care ne vor ajuta în procesul de vaccinare. Denis, hai să le prezentăm oamenilor care sunt etapele de când vin pacienții la noi și până se vaccinează. Okay. Aici se desfășoară triajul, da? Se completează ancheta de vaccinare. Deci nu vă știți cu nicio bolă la noastră. În cele 3 containere facem vaccinarea Johnson, Pfizer și Moderna. Fiecare este instruit pentru a vaccina cu fiecare tip de vaccin în parte. Bun, aici este zona post-vaccinare, unde pacienții așteaptă, persoanele vaccinate așteaptă 15 minute. Și sunt supravegheați de către un coleg de-al nostru. Aici este una dintre sălile în care se introduc datele persoanelor vaccinate, cât și printarea aderenților de vaccinare. Alături de noi este colega noastră de la balneofiziokinetoterapie. Mă numesc Flopeanu Maria Alexandra, sunt studentă anul 2 la balneofiziokinetoterapie și recuperare. Sunt voluntar aici de o săptămână și am venit aici ca să ajut cadrele medicale pentru înregistrarea datelor în calculator și scoaterea adeverințelor. Unul dintre containele în care se vaccinează, aici se vaccinează cu Pfizer. Și o avem pe colega noastră de la balneofiziokinetoterapie și vreau să ne vorbească un pic despre acest voluntariat. Mă numesc Dodi Iulia, sunt în anul 2 la Facultatea de Medicină, specializarea balneofiziokinetoterapie și am venit aici să-i ajut pe tinerii medici în procesul de vaccinare. De ce ai ales să faci voluntariat? Deoarece am vrut să fac parte din procesul de vaccinare. Ce îi sfătuiești pe tineri în ziua de azi? Să vină să se vaccineze în primul rând. Trebuie să înțeleagă că această boală chiar există și că nu pare o glumă. Da.
cei care sunt studenți la medicină să vină să ajute la voluntariat, să se implice cât mai mult în această chestie și să-i facă și pe restul tinerilor și nu doar tinerilor să se vaccineze. Mulțumim frumos! Aici suntem în container unde se vaccinează cu Johnson, iar aici îl avem alături de noi pe colegul nostru de la Balnea Fiziochinetoterapie. Mă numesc Ciolpan Andrei Emanuel, sunt anul 2 la Balnea Fiziochinetoterapie la Universitatea Ovidius și am decis să vin să ajut colegii mai mari în lupta împotriva pandemiei. Spune-ne, Andrei, ce te-a motivat să vii să faci voluntariat alături de noi? M-a motivat lupta împotriva pandemiei, încercăm să vaccinăm cât mai mult ca să scăpăm de restricții și să scăpăm odată de pandemie. Ce părere ai despre tinerii din ziua de azi? O părere foarte bună, tinerii din ziua de astăzi aleg Johnson pentru că este doar o doză și un procent foarte mare se vaccinează cu Johnson și îi așteptăm un număr cât mai mare să se vaccineze la noi la centru. Mulțumesc frumos! Da? Dimineața? 24 de ore înainte de vaccinare, da? Băile generale cu apă fierbinte nu se recomandată, un duș cu apă potrivită. Alcool să nu beți, 24 de ore și efort 24 de ore cât mai este. Suntem în containerul unde se vaccinează cu Moderna. Alături de mine este o studentă la Balnea Fiziochinetoterapie și recuperare medicală. Sunt Alexandra Angelica, anul 2, specialitate de educație. Ce te-a determinat pe tine, Angelica, să faci voluntariat? Am decis să vin la voluntariat pentru că văd ca un punct de dezvoltare personal. Am vrut să învăț mai multe despre acest vaccin și toate procedurile care se fac. Fac sau nu fac tinerii sau persoane în general vaccinul cu Moderna? Fac, dar sunt împreună mai decât Pfizer sau Johnson. Ce sfat ai pentru tinerii din ziua de azi? Cel mai important sfat este să se vaccineze, să se protejeze cât mai mult prin măsurile de igienă, să poarte mască, să se spele cât mai mult, să respecte normele de distanțare socială și cel mai important să aibă optimism că vom trece cu bine peste perioada aceasta. Mulțumim frumos! Așa arată o zi de activitate din cadrul Centrului de Vaccinare din Cinca Spitalului de Boli Infecțioase. Avem un sfat pentru cei nevaccinați să se vaccineze. Numai prin vaccinare putem reveni la normalitate, prin vaccinare putem scăpa de aceste restricții, iar prin vaccinare ne protejăm în primul rând pe noi, iar apoi pe cei dragi nouă. Oameni buni, acest virus nu ține cont de vârstă, de nume, de prenume. Studenții mediciniști se implică de câte ori au ocazia în diverse proiecte sau campanii prin care îi încurajează pe oameni să fie mai apropiați de medici și să aibă grijă de sănătatea lor. Mai devreme ați putut urmări campania de vaccinare și felul în care tinerii au încercat să încurajeze pe oameni să se imunizeze. În minutele ce urmează veți vedea o altă acțiune a tinerilor prin care oamenii și-au putut testa glicemia. Aproximativ 600 de persoane s-au testat, iar 10% au aflat cu această ocazie că suferă de diabet. Simona Cosmina, alături de colegii săi, ne vorbesc despre efectele negative ale nivelului ridicat de zahăr din sânge. De cât timp derulați această campanie? Este al 5-lea an când desfășurăm acest proiect. A început inițial doar noi îl desfășuram în licee, iar de 3 ani suntem în colaborare cu Rotaract Pontus Euxinus Constanța și desfășurăm campania în facultăți, licee și în mall-uri. Ce trebuie să înțeleagă oamenii despre diabet și despre importanța testării glicemiei? Diabetul este o boală care inițial nu se simte, nu are o simptomatologie care să ne ducă cu gândul la ceva specific, dar în timp, dacă nu este tratată, poate să dea foarte multe tulburări de sănătate, de la probleme cu vederea, probleme ale inimii, ale vaselor de sânge, rinichilor. Este o boală care, deși debutează în timp, are un răsunet foarte puternic asupra sănătății omului.
Câți voluntari au participat la această campanie și câți oameni ați testat? Am avut undeva peste 40 de voluntari, am fost împărțiți în 2 programe de dimineață și de după amiază, iar numărul persoanelor la care am ajuns a fost 590, am avut un tabel și i-am notat pe toți și am fost foarte bucuroși că am reușit să ajungem la atât de multe persoane. Ce feedback ați primit de la oamenii pe care ați testat? Au fost încântați, mai ales că erați tineri toți. Da, au fost foarte încântați, au fost foarte multe persoane în vârstă care și-au dorit să fie alături de noi și să-și măsoare glicemia. Ne-a bucurat acest lucru, toată lumea a fost foarte încântată și am avut un feedback foarte bun. Ne-au spus că ne încurajează să facem cât mai multe proiecte de genul și să revenim. Ce încurajezi pe oamenii cărora le este teamă să-și facă analizele? Îi încurajez să treacă peste această teamă. Este o chestiune de câteva minute, dar care le aduce un bonus foarte mare pentru sănătatea lor și pentru a se ști în siguranță în permanență. Iman s-a oferit să fie voluntar în cadrul campaniei și ne-a povestit care au fost motivele pentru care a ales să facă acest lucru. În opinia mea, proiectul a avut un impact destul de mare în cadrul populației. Ce mi se pare important este faptul că oamenii doreau să-și testeze glicemia. Indiferent că erau informați de către colegii noștri cu flyerele, indiferent că ei vedeau activitatea desfășurându-se la standul nostru, erau curioși, doreau să afle ce se întâmplă, ne întrebau, iar noi îi invitam să ia loc, să-și testeze glicemia. Sperăm că am făcut cât mai mulți oameni să conștientizeze gravitatea acestei boli și am celebrat împreună, într-un mod frumos, Ziua Mondială a Diabetului. A fost important faptul că dintre toți oamenii pe care i-am testat, 10% nu știau că au diabet zaharat, însă valorile glicemiei au fost destul de mari. Răspunsul acestora a fost variat. Mulți dintre ei nu doreau să conștientizeze faptul că aveau o valoare glicemică peste limitele normale. Mulți dintre ei au cerut retestarea cu un alt aparat. Sponsorii noștri, Asociația Sweetland, ne-a oferit aparate și teste de la 2 firme diferite, așa încât am avut ocazia să le oferim persoanelor și o a doua opinie din partea unei alte firme producătoare de aparate. Valorile au ieșit la fel de mari, aparatele sunt similare și au avut răspunsuri asemănătoare, iar noi sperăm că persoanele cărora valorile glicemice le-au ieșit mari să discute despre acest lucru cu medicul lor de familie sau poate să se adreseze unui medic specialist. Anul acesta proiectul a avut un mare succes. Cei 60 de voluntari ai noștri au testat în total 592 de oameni. Voluntarii noștri au fost împărțiți. O parte măsurau glicemia oamenilor care își doreau, iar o parte împărțeau flyere și discutau cu oamenii despre riscurile acestor boli, despre ce cauzează această boală, despre cum poate fi prevenită și despre cum această boală poate fi manageriată în cazul în care cineva este diagnosticat cu diabet zaharat. Nu uitați că noi ne revedem în fiecare joi de la 18:30 pe Dobrogea TV. Dacă aveți idei de materiale, ne puteți scrie pe paginile de Instagram sau Facebook. Emisiunea o puteți urmări integral pe canalul nostru de YouTube Joia Tineretului. Vă dorim un weekend plăcut!